Salutare prieteni! Ce am eu aici este ceva foarte radioactiv și nu mă refer la această capodoperă Stalker Shadow of Chernobyl, căreia o să-i fac un review cât de curând. Nu prieteni, mă refer la așa ceva. Da, știu, și eu am fost la fel de uimit ca și voi, dar haideți să vedem ce avem în această cutie minunată. O să trebuiască să fiu atent cum o desfac ca să nu stricăm bunătățile care sunt aici. Și nu, acesta nu este un colet obișnuit, nu este un colet ordinar, este un colet extraordinar. Da, cum probabil unii dintre voi v-ați dat seama, ce am eu aici este ce au făcut băieții de la Grind, și anume revista Grind numărul 4, prin care au depășit orice așteptări, au spart orice bariere, au nenorocit orice concurență, dar nu există concurență pentru că este singura revistă de gaming din România. Și ce o să fac eu acum în această seară minunată, o să prezint ce am primit de la ei și le mulțumesc foarte, foarte mult. Și o să ne uităm puțin și în revistă la câteva articole și la câteva dintre persoanele care au scris în această revistă. Întâmplarea face că am scris și eu un articol. Super șmecher! Înainte să vedem revista, aș vrea să vedem ce am primit aici, ce goodies, și încep cu carcasa aceasta foarte frumos făcută. Și înăuntru avem aici un card de Switch. Nu știu, n-am Nintendo Switch, o să trebuiască să-mi iau și eu în curând, după ce o să apară Switch 2, bineînțeles că trebuie să fiu retro. Cu stickerul acesta Grind, să vedem unde îl lipesc. Și cu acest minunat cartonat. Ia uitați ce frumos, cu Stalker 2. Mă scuzați, Stalker, că o să vină haterii să comenteze în comentarii. Și această dischetă, floppy disk, care vine cu niște instrucțiuni. To install Grind, type install and press enter. Păi, haideți să vedem. Ia să vedem dacă urmăm instrucțiunile ce se întâmplă. Ia să vedem ce se întâmplă. Bad command or file name. Nu se instalează nimic, prieteni. E un fake. Glumesc, este o dischetă goală pe care o să pun ce dorește sufletelul meu. Și pe urmă avem revista. O revistă cu greutate și la propriu și la figurat. Are aproape 1 kg, dacă nu mai mult. Și la figurat are 238 de pagini, 239. Are foarte multe articole scrise de foarte mulți oameni pasionați, de aici și greutatea. Greutate emoțională, greutate sentimentală, greutate nostalgică, greutatea timpului, pentru că investiția într-o asemenea revistă este uriașă, mă refer la investiția de timp și de bani, bineînțeles că Și nu știu cum să facă, revista fiind foarte mare, dacă ar fi să o prezint pe toată, mi-ar lua o oră. Avem pe pagina asta redacția Grind și colaboratorii, sunt scriși aici sus. Coordonator Vlad Costea, DTP și copertă Leo Luția, care a făcut o treabă extraordinară. Prima oară când am luat revista, m-am uitat să văd la fiecare joc în parte ce design a folosit, atât pentru prima pagină a jocului, cât și pentru paginile ulterioare, pentru că designul la revista asta este nebunie. Explozia de culori și de layout-uri și de cum sunt așezate toate cele este un deliciu. Așa, corectură Vlad Costea și Tudor Codrin Nenea face și el parte din redacția Grind și sunt și parteneri, îmi place să mă joc, Dosboy Aidan, Leo Retro Covers, Midnight Geek, asta cred că sunt eu, Arhiva BD, Leo Hobby Store, RGDA, Radio România Cultural, super, mi se pare că băieții de la Grind au avut și o emisiune, ceva podcast la Radio România Cultural, Ubisoft, PC Game Pass, PlayStation România, Bitcoin Takeover, CD Media, Bethesda și, ok, în revista aceasta sunt foarte multe review-uri la foarte multe jocuri, jocuri mai noi, cum este Alan Wake 2, jocuri mai vechi, cum este Gothic din 2001 și avem ceva și review-uri hardware la sfârșit, mulțumită lui Marinache de la Techvocados. Avem și o secțiune mică de hardware la sfârșit. Bineînțeles, revista este dedicată în special gamingului, dar gamingul trebuie să-l faci pe ceva. Trebuie să ai nevoie și de ceva hardware. Și eu vă invit să descărcați revista măcar în format digital dacă nu ați apucat să o cumpărați. Dacă vreți să o cumpărați, puteți să le scrieți pe YouTube sau pe Discord-ul lor sau pe site-ul lor chiar. Să vedeți cum puteți să obțineți o copie fizică. Aici este o recenzie despre Nintendo Switch, 7 ani mai târziu, semnată de Vlad, dacă nu mă înșel, da, Vlad Costea.
Avem interviu și cu Darky, cel mai mare colecționar de jocuri din România, care a spus: sper să nu fiu niciodată constrâns să vând colecția. Cât despre preț, $1 billion. Ce să zic, prietene, la mai mult, na. Dacă tu ești fericit, și noi suntem fericiți cu tine. M-am gândit că mai bine decât să vă fluture revista prin ochi, vă pun niște screenshot-uri din ediția digitală, ca să vedeți cam despre ce este vorba și na, dacă vă place puteți să intrați să o citiți. Da, vă mulțumesc tuturor, mulțumesc mult celor de la Grind care mi-au trimis și pe revista asta, atât de entuziasmat. Și dacă vă întrebați care e treaba cu Stalker 2 aici și Stalker 2 acolo și ce am mai avut eu, cutia nebuniei, în curând o să fac și o mini recenzie sau o recenzie mai mare la Stalker, primul joc din 2006 dacă nu mă înșel, pentru că vreau să joc Stalker 2, am înțeles că este foarte bun și trebuie să joc mai întâi originalul, adică să-l termin, l-am jucat, de jucat l-am jucat, dar nu l-am terminat.